Salutare tuturor și bine m-am găsit la un nou episod din seria mea. Din nou, am mai făcut un video mai devreme și am zis din seria mea. De fapt e un nou joculeț pe canal, Dead by Daylight, cu siguranță cu toții îl știți. V-aș ruga să nu uitați să apăsați butonul de like și să-mi lăsați în comentarii diferite sfaturi, în cauza că eu și Răzvan nu știm prea bine să jucăm. Răzvane, pe unde ești? Fac un generator pe aici și țin să precizez că eu nu știu deloc să Da, el deloc. Eu mai spre deloc. Mai devreme am jucat și noi un meci. Răzvane, ce s-a întâmplat în meciul ăla? am câștigat. Da. Asta s-a întâmplat. A fost cel mai troll killer din toată lumea. Vedeți că e Hilly-Billy. Nu știu cine e ăla. Oh, fucking nigga. Oh, I'm sorry. I'm sorry. Sper că nu s-a înțeles prea bine ce am zis. Dar poți să Bro. vorbești? Bă, poți să vorbești? Poftim? Zic, poți să vorbești pe joc? Nu. Că și... De ce am sorry și de alea? N-a zisesem o prostie. N-auzi. Ok, ok, ok. Ok, deci ăla e acolo, ok. Oh, Bă, come văd on. Vreun generator ceva? Ăsta e foarte slab. Nu sigur. Uite că îl văd după ce ați făcut un generator, l-am văzut. Come on. Băi, Come. acum o să moară, nu? Sau la câte de alea moare? Bă, What? Cum nu ia blink? N-am ce să mai fac. Bă, da, ăsta e foarte orb. Cum nu și-a pus... Cum n-a mers lanterna? Extrem de orb băiatul ăsta. ia zi dacă alerg mă vede? Da, da. Îți vede sunt niște urme în spate lăsate. Gen sânge. Păi dacă nu am sânge. Nu contează, se lasă... Bă, sunt niște urme roșii în spatele tău. Și mă vede mai de departe sau cum? Îți vede urmele. Și se ține după tine, cum ar veni. Cine mă, ce generatorul ăsta aici? Nu știu cum fraiera aia a greșit. Efectiv a luat-o de fiecare dată, man. În fiecare moment. Eu sunt ăsta. Știu că tu ești, nu tu-i seama. Dar de Am eu de ce am înțeles. aia pe mine? Ce să ai pe tine? Olea jos, vezi? Ce? Olea jos mă, unde arată numele. Ah, ok, tu ești obsesia lui. Nu cred. Ba, E nebun după mine? e nebun după tine. Fii atent că eu îl văd. Și e fix în partea, fix unde ne ducem noi acolo. Nu e problemă. Asta e al nostru. Oh, fuck. Ai grijă că e după tine. Fuck that. O să vină să-ți dau heal. Încearcă să scap de el. Mai aș vrea să găsesc și eu o paletă, dacă se poate. E foarte slab. Tu-l fentaj? Da, e extrem de slab. Hai, vină să dau heal. Ok, eu pot să-mi dau și singur, nu e neapărat problema. Vezi că e pe acolo, pe la tine. Eu fac un totem fix lângă el. Dar lasă Poți totemele, că sunt useless. Vezi că o să te vadă după ce îl dai. Da, tu-i seama. Mamă, de când n-am mai jucat DBD, vai de viața mea. Îmi pot tu. Îmi dă una peste. Dă tu una. Peste funduleț? Puțin ajutor? Care puțin ajutor? Am lanternă foarte prostă, uitai să pun de alea pe ea. Nu pusei niciun add-on pe ea.
Vezi că e foarte slab, ar trebui să-l jucuiești ușor. Asta încerc să-i fac, știi? Oricum, băieți, mă. ca să știți, noi jucăm la rank 20, adică nu Ești în e... ajutor aici la mine? Eu fac generatorul. Mi-am dat tu una. Mă alergam continuu, bă, ce m-am pus să fac tot temul ăla? Nu te ajută cu nimic, îți dă 1000 de Bloodspoint-uri. Da. Pare foarte useless Bloodpoint-urile alea. Ba nu, mă, cu alea iei porcuri și toate astea. Eu nu oricum mă interesează. Asta plecă de aici, dacă vrei. Și vine, cred că fix înspre voi sau ceva. Dar tu unde ești? Fac acum un generator. Hai, ăla vine fix către voi, vine fix... Vine cu drujbița? Nu, venea așa, normal. Păi și pe unde e acum? Nu știu. Hai, unde fugim, zi-mi? Încolo. Ok. Hai, dai tare. Hai să-mi dai și hit. Aici stai, aici stai. Oh, stop. Fugim? Nu. Se aude inima. Băi, eu când aud inima aia, fac Parcă... pe mine de frică. Aaaa. Ce faci, bă? Mai dai și una în gură. Vezi că vine? Nu cred. Ba, Ai văzut? Nu. Îmi speriem ciorile. Hai la ăla. Ok, hai, ultimul. Ăsta parcă sparsel. Vezi că vine? Tot în Răzvan vine, Vine, mă. sare acolo. Dar să nu te duci jos de tot. Stai, așteaptă acolo. Sar? Da. Wow! Nu cred că au rezolvat bug-ul ăsta. O să vin eu. Nu pot să cred că au rezolvat bug-ul ăla. Știu că într-un timp nu merge chestia asta. 2 secunde. Mai avem puțin 10% din generator și reparăm. Hai, vino și ia, mă, că după îmi face camp. Vin. Hai, fugi. Cred că după tine vine. Da, e după tine. Vezi să nu te nimerească cu drujba. Ok, prost. Omul e foarte slab și cu drujbă și cu orice. Mă dădeam paciu. Nu mă văzut, extraordinar de se uită fix la mine și nu mă vede asta. Mă duc aici la o ieșire, eu încerc să o fac. Ești la aia din îndepărtare? Nu știu unde ești tu. Ești la aia unde repararăți generatorul sau la alta? Bă, nici nu vă zic exact unde se repara generatorul, sincer să fiu. Dar aproape pe asta o deschid. Fugi. Uite-te la el ce face nebunul. Mă văzu. E un hatch aici. Să nu dai aia. Deci voi chiar vreți să ne jucăm cu el, să înțeleg. Vezi că deschid ușa.
Deschid ușa. Nu cred. Ce e aia? Ce e aia de apare supra? Dacă nu ieși în destul timp. A, au scos? Bă, mă scoase, nu. Goodbye, man. Yeah. Ok, băieți, cam asta a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul ăsta de like și noi să ne auzim data viitoare. Pa, pa!